ziua, bine ați venit la evenimentul nostru. În primul rând, îmi cer scuze eu pentru întârziere. Am fost la un alt eveniment aviatic, dar de data asta militar. Noi aici suntem în zona civilă. Mă bucur că am reușit astăzi să vă strângem pe dumneavoastră. O parte din dumneavoastră sunteți tur operatorii din Bacău, o parte oameni de afaceri, oameni implicați în afacerea Horeca. Alături de noi îl avem pe domnul președinte Bezniuc al Aeroportului Internațional din Bacău și reprezentanții Aero Italia. Cred că înainte de a da cuvântul domnului președinte, aș vrea să fac așa un oarecare istoric. Știți că în ultimul timp, și eu nu mă feresc de lucrurile care pot aduce critici, în ultimul timp aeroportul din Bacău a intrat într-o zonă gri, într-o zonă în care a fost și criticat datorită pierderilor unor destinații. S-a speculat mult de ce și cum. Și ca întotdeauna am avut o abordare corectă și directă, atât în cadrul ședințelor din Consiliul Județean, cât și în asumarea unor responsabilități pentru a face de așa natură încât atât tur operatorii, cât și oamenii de afaceri din Bacău, cât și cetățeanul care folosește și care s-a folosit, se folosește și se va folosi de aeroportul din Bacău, să fie cât mai bine informat. Împreună cu domnul președinte Bezniuc, de fapt dânsul este creierul, eu doar sunt cel care sprijin acest lucru, s-a pornit la un drum nu foarte ușor, greu, într-o situație dificilă a pieței aeronautice civile din România. S-a pornit la un drum prin Reconect Bacău. Dânsul o să vă prezinte mai multe detalii acestui program. Eu am să vă spun așa în mare, că eu cred că pentru a restabili conectivitatea aeroportului, în mod direct trebuie să avem sprijinul și trebuie să fim, să facem de așa natură încât să facem conectivitatea și pasagerului către aeroport, și aici mă refer la firmele de transport, cât și destinațiile de care dânsul o să vă vorbească mai mult. Avem 10 destinații, dintre care primele 5 extrem de profitabile și care trebuie prezentate într-o cu cifre reale și cu ceea ce înseamnă pragmatismul abordării unor companii aeriene, pentru că nu putem să ne desprindem de contextul socioeconomic de la nivel național și cred că trebuie să avem o gândire integrată. Tocmai de asta am invitat și oameni de afaceri, am invitat și oameni din Horeca și tur operatorii și nu în ultimul rând și prima companie care în mod concret a semnat contractul cu aeroportul din Bacău, Aero Italia. Noi sperăm ca acesta să fie un prim pas și un pas de bun augur pentru viitor și așa cum putem noi de la nivelul Consiliului Județean să sprijinim activitatea aeroportului internațional, pe lângă sprijinul nostru, trebuie să mai vină și știința gestionării aeroportului. Ca atare, îi dau cuvântul domnului președinte Bezniuc. Domnul președinte, bună ziua tuturor! Vă mulțumesc foarte mult pentru acceptul de a participa la acest eveniment. Domnul președinte, mulțumesc pentru sprijinul acordat. Vreau să vă aduc în atenție câteva detalii din tot ce înseamnă proiectul Reconect Bacău, pe care l-am conceput împreună și cu sprijinul Consiliului Județean, astfel încât să
identificăm cele mai bune soluții pentru a readuce cât mai multe destinații pe aeroportul din Bacău. Am prezentat și mai înainte situația reală a aeroportului Bacău, în care se află la acest moment, după retragerea celor de la Blue Air de pe piață, dar și după anunțul realizat de către cei de la Wizz Air privind reducerea numărului de destinații la 12 la 2. Sunt mai multe motive obiective aici, nu neapărat eficiența economică, cât aspectul legat de lipsa de prea multe capacități sau aeronave disponibile la cei de la Wizz Air, lucru care se va regăsi, o să vedeți mai târziu în timp, ce se întâmplă și pe Iași și pe Suceava. Avem ambiția de a arăta că suntem competitivi și avem instrumentele necesare pentru ca să putem fi mult mai buni decât cei din Suceava sau din Iași. Este clar că pe aeroportul din Iași, care este competitorul numărul 1 pentru noi și acum și Suceava, în raport cu aceste două aeroporturi am pierdut mult din numărul de destinații operate, lucruri care în primul rând îi defavorizează pe cetățeni, cei care vor să zboare direct din Bacău, pentru a restabili cumva conectivitatea respectivă. Am pornit la drum cu o analiză foarte critică și dură a ceea ce înseamnă situația actuală pe aeroport. Înțelegerea faptului unde ești te ajută foarte mult să stabilești corect obiectivele și prioritățile. Am identificat cele 5 destinații de bază care au fost în top destinații. Mă refer la destinațiile Londra, Luton, Roma, Milano, Torino și cu Bruxelles. În timp am reușit să identificăm soluțiile pentru Milano Malpensa, care acoperă și Torino, înțelegând cu, sau ajungând la o discuție cu cei de la Wizz, cel mai recent vineri a trecut în cadrul unui eveniment de la Cluj, am discutat cu domnul Iosef Varade și am avut și confirmarea că Londra-Luton se va executa în continuare zilnic, astfel încât primele două destinații din cele din top 5 să fie acoperite. Am mers mai departe, am încercat să identificăm soluția pentru a doua cea mai importantă destinație, cea mai solicitată destinație, care este Roma. Am discutat și cu Wizz Air, dar și cu alți operatori. Am găsit înțelegere la colegii de la Aero Italia, care cunosc foarte bine piața de aici, piața Bacăului, și înțeleg valoarea și importanța aeroportului din perspectiva potențialului pe care îl are aeroportul Bacău. Așa cum spunea și domnul președinte, există necesitatea pentru a asigura și conectivitatea terestră necesară pe calea feroviară sau fie cale rutieră, dar care să aducă pasagerul în condiții cât mai confortabile până la aeroport direct. S-au întreprins mai multe acțiuni în sensul ăsta, ca parte a acestui program amplu de reconectare, tocmai ca să stimulăm preferința pasagerului pentru aeroportul din Bacău. Ați văzut, cred că, ce se întâmplă la Iași, cred că au fost filmulețele deja distribuite cu acele cozi imense care sunt în așteptarea accesului cu mașina la aeroportul din Iași. Infrastructura de care dispune aeroportul din Bacău este una extrem de avansată. Mă refer la condițiile de acces, condițiile de operare, iar acum mai recent va fi dat în exploatare și sistemul de ghidare, zicem, la aterizare, ILS, și pe cealaltă direcție, astfel încât operarea în condiții de vizibilitate redusă să devină
sau să nu mai fie un impediment major pentru multe companii aeriene ca să poată să aterizeze pe aeroportul din Bacău. În sensul ăsta vom avea un avantaj competitiv în raport cu alte aeroporturi, inclusiv cele din regiune, mă refer Iași și Suceava, care sunt mult în urmă la subiectul ăsta. Toate la un loc vor contribui la o experiență mai bună a pasagerului prin aeroportul din Bacău. Avem terminalul nou, există suficient spațiu pentru ca pasagerul să nu se înghesuie cum se întâmplă în alte aeroporturi. Iar acum mai nou va exista și asigurată conexiunea pe cale terestră, astfel încât pasagerul să ajungă cât mai rapid la aeroport. Ce am făcut noi, aeroportul și Consiliul Județean, am încercat să înțelegem care ar putea fi pașii necesari de realizat. Pe lângă acțiunile simple, elementare, dar în același timp care pot contribui la o mai bună percepere a tot ce înseamnă aeroportul Bacău, s-a realizat deja practic conectivitatea pe cale terestră, am menționat-o. Revin acum la companiile aeriene. Am avut discuții cu Aero Italia pentru destinațiile din Italia. Am avut discuții cu alți operatori aerieni pentru alte destinații și nu pot să spun acum pentru că nu am ajuns încă la un agreement cu aceste companii aeriene. Dar discuțiile sunt în continuare derulate, astfel încât cele 5 top destinații să fie acoperite. Sperăm să avem din octombrie anul ăsta să revină și Bruxelles cu un zbor direct, dar despre asta discutăm mai târziu ca și etape a implementării acestui program Reconnect. Avantajele pentru piața din Bacău, piața aeronautică din Bacău, ar fi că vom restabili prin acest program, vom restabili un mediu competitiv normal, natural, pentru că în prezent există doar Wizz Air care operează de pe Bacău, ceea ce reprezintă vulnerabilități pentru oricare aeroport, atâta timp cât există un singur operator aerian și ești dependent doar de el. Pentru ca să reducem din această vulnerabilitate, am și pornit la drum cu discuțiile cu mai mulți operatori aerieni, Aero Italia fiind prima companie aeriană care a acceptat argumentele noastre și a acceptat să se înroleze în acest program cu costuri minime pentru aeroportul din Bacău și implicit costuri minime pentru Consiliul Județean. Respectiv, povara pe cetățean este minimă, astfel încât să reușim prin convingere, prin argumentele cifrelor, să aducem în față avantajul competitiv sporit al aeroportului din Bacău. O să-i rog pe colegii de la Aero Italia dacă ar putea să ne prezinte planul lor de dezvoltare a zborurilor pe aeroportul din Bacău și să ne spună cum am putea să sau la ce ar trebui să ne așteptăm pe viitor pentru ca să intrăm într-o fază ascendentă a tot ce înseamnă fluxul de pasageri de pe aeroportul din Bacău și, respectiv, o majorare a numărului de frecvențe și implicit a destinațiilor care vor fi dezvoltate operate de pe aeroportul din Bacău. Dear colleagues, Mulțumim de invitație domnului președinte al Consiliului Județean și domnului președinte executiv al aeroportului din Bacău pentru că au organizat și au făcut posibil acest eveniment. E o ocazie să ne vedem față în față, să asociem numele companiei și niște fețe. Aero Italia, o să vă spun câteva cuvinte despre companie ca să înțelegeți cine suntem. Este o companie tânără, înființată în 2022, plecând de la un avion. Compania a fost înființată din inițiativa domnilor Marc Burgad, care este un bancher francez, expert în sectorul finanțării companiilor aeriene, domnul German Ifromovic, antreprenor sud-american, aceștia doi sunt și investitori,
și Chief Commercial Officer, Executive Officer în Aero Italia, domnul Gaetano Intrieri, care în acord cu domnul Desniuc au semnat acordul începerii operării serioase la Bacău. Momentan operăm din bazele noastre din Bergamo, Oriol Serio, Olbia, Alghero și de la 1 iunie vom avea o nouă bază la Palermo. Am început anul trecut cu un singur avion, am transportat 120.000 de pasageri anul trecut. Astăzi operăm cu 5 avioane de tip Boeing 737-800 cu capacitate de 189 de locuri. Planul până la sfârșitul anului este să ajungem la 10 avioane de acest tip. Vă dăm o imagine asupra ceea ce operăm, ceea ce vom opera vara aceasta din Italia. După cum vedeți, din baza din Bergamo operăm foarte multe zboruri naționale. Vom opera către insulele grecești, Tirana, și odată cu zborul către Bacău vom avea o conexiune tot din Roma către București. Se schimbă? Se schimbă? Așa. Dă-l înapoi un pic. Înapoi un pic la Bacău. Aici okay. E important. Harta era mică, ca să includem toate zborurile de legătură. Din bazele din Alghero și din Olbia, în Sardenia, operăm în principal zboruri, zboruri naționale, la fel și din baza din, din Forlì. Pe această hartă apare și noua legătură între Bacău și Roma Fiumicino, începând cu 1 iunie, de 3 ori pe săptămână, care va da posibilitatea pasagerilor noștri să ajungă nu numai la Roma Fiumicino, dar și în celelalte, în celelalte baze ale noastre, Alghero, Olbia și Palermo, vor fi coincidențe foarte bune și pasagerii vor avea posibilitatea să emită un singur bilet, bagajul va ajunge direct la destinație. După cum spuneam, sunt 3 zboruri pe săptămână în zilele de marți, joi și sâmbătă. Orarele sunt făcute astfel încât să permită și legături către celelalte destinații italiene pe care le-am menționat. Aceste destinații, în momentul de față, nu sunt conectate din niciun aeroport din România în mod direct. Cred că este un plus valoare și pentru pasagerii din Bacău să ajungă în aceste destinații. La dus, timpii de așteptare la Roma Fiumicino vor fi un pic mai mari, dar asta ne dă posibilitatea să fim acoperiți în cazul unui minim întârzieri. Pe de cealaltă parte, la retur, timpii de conexiune între zboruri sunt mai mici, dar riscul de a avea o întârziere pe primul segment de zbor este foarte redus, pentru că vorbim de primele zboruri care pleacă din Palermo, Alghero și Olbia, și riscul de întârziere este unul foarte, foarte mic. Tarifele pe care le propunem de la Bacău către Roma Fiumicino încep de la 50 de euro. Clasele de rezervare sunt împărțite în 3 categorii. Pasagerul va putea să-și construiască biletul așa cum dorește în baza necesităților proprii, plecând de la tariful basic, care include decât bagajul de mână și zborul. După cum vedeți, ultimul avantaj indicat în această schemă pentru fiecare clasă tarifară este o schimbare gratuită de dată. Gratuită în sensul în care nu există taxă de modificare pentru schimbarea de dată. Dacă există diferențe de tarif, aceasta se va aplica. Tariful clasic include și bagajul de cale de 23 de kg și are ca avantaj față de basic și faptul de a putea face check-in-ul online începând cu 30 de zile înainte de călătorie, iar Biz este tariful care include 2 bagaje de cală, prioritate la îmbarcare, 2 bagaje de mână și schimbări de dată nelimitate fără taxă de schimb.
Intenția noastră este să lucrăm foarte mult, așa cum am început și în piața italiană, cu agențiile de turism, cu tur operatorii, dar și cu clienții corporate interesați de rutele noastre. Pentru agențiile de turism există două canale de emitere a biletelor. Unul este prin website-ul AeroItalia și al doilea este prin sistemele de rezervare de tip GDS, prin FlixFlight World Ticket Code W2. Cine se înregistrează pe site-ul AeroItalia ca agenție de turism va putea să emită biletele noastre având anumite avantaje, având în primul rând un acces la toate rezervările pe care le-a făcut, având posibilitatea de a obține o factură lunară pentru biletele emise, vor putea, în cazul erorilor de dată, de nume sau de rută, vor avea posibilitatea să modifice în mod gratuit greșeala și în curând sperăm să avem alte posibilități, alte avantaje și de tip economic, o diferență față de zona publică a site-ului, dar asta este in progress deocamdată. Nu din cauza intenției companiei de a nu face această diferență și din cauza instrumentelor pe care noi astăzi le folosim pe platforma de rezervări. Suntem, bineînțeles, prezenți și pe toate platformele de rezervare ale agențiilor online, dar, evident, există un avantaj de a lucra direct, în mod direct cu compania prin aceste canale. Cred că da, asta era cam tot ce vă pot spune astăzi despre AeroItalia. Sper să am posibilitatea să discut cu mulți dintre voi și să răspund la întrebări dacă acestea există. Dacă îmi permiteți, aș vrea să completez aici că aeroportul va veni în sprijinul oricărui operator aerian care va dori să restabilească conectivitatea, dar în același timp, concret pe cazul AeroItalia, vom asigura un serviciu nou care se numește Fastline și care va asigura accesul prioritar și în regim rapid prin tot ce înseamnă controlul de securitate, prioritar pentru cei care vor avea posibilitatea, dar și necesitatea de a merge mai rapid prin controlul de securitate. Mă refer la un serviciu în plus care este asociat și cererii celor de la AeroItalia. Totodată, în continuare, avem toate instrumentele disponibile ca să îmbunătățim serviciul în aeroport și vrem să vă asigurăm că ori de câte ori veți avea nevoie de un sprijin, de o informație, de un date adiționale pentru ca să putem să aducem turiști sau să trimitem pasagerii să îi asigurăm de cele mai bune servicii de calitate prin aeroportul Bacău, aveți sprijinul nostru. Ceea ce ține de AeroItalia, aici cred că nu s-a remarcat deocamdată legat de, dar urma Andreea să spună despre tot ce înseamnă conectivitatea prin aeroportul Fiumicino din Roma. Colegii de la AeroItalia sunt acum în discuții cu cei de la ITA privind conectivitatea asigurată prin acel aeroport pentru a ajunge spre destinațiile operate de către compania italiană ITA. Și aici sunt vizate în special destinațiile din Statele Unite și Canada. Adică printr-un singur stop, o singură oprire de tranzit se va asigura conectivitatea pentru a putea ajunge în condiții cât mai accesibile, inclusiv din punct de vedere a banilor, a costurilor, spre orașe din Statele Unite. Este un proiect care va dura până va fi implementat, deoarece AeroItalia este în curs de obținere a unor autorizații solicitate de către IATA și atunci vom putea să facem acest acord de code share cu ITA. Va fi foarte probabil disponibil undeva în luna octombrie, începând cu luna octombrie. Perfect. Mulțumesc pentru această completare.
dacă... Perfect, dacă vreți să conchideți dumneavoastră și într-un final să vedem dacă sunt întrebări din... Eu, în calitate de reprezentant al Guvernului în teritoriu, salut eforturile depuse de domnul director, președinte al aeroportului, domnul Beznuc, și domnul președinte al Consiliului Județean, care, într-o perioadă complicată pentru aviația comercială peste tot în Europa, cu atât mai complicată în această parte de lume în care efectele războiului de agresiune din Ucraina se repercutează altfel, mult mai amplificat, s-au înhămat să pornească la drum, să repornească motoarele unui obiectiv strategic și care trebuie adus acolo unde este locul. Iar locul său este undeva sus, în primele 4-5 la nivel național. Ca să fac o analogie, pornind de la ceea ce domnul director Beznuc spunea cu referire la competitorii noștri regionali, vă amintiți că la Suceava a avut loc un incident aviatic la un moment dat, în care un avion s-a ciocnit, aripile a două avioane s-au ciocnit, avionul care urma să decoleze avea 174 de pasageri la bord, era plin, n-a mai decolat, evident, în ziua respectivă, însă destinația lui era Dortmund. Și chiar glumeam cu domnul director la un moment dat, la una din discuții la care am participat, dacă la Suceava este cumva polul fanilor Borussia Dortmund în România. Este exclus acest lucru. Este evident că acolo pasagerii care au utilizat și utilizează genul ăsta de relații sau zboruri trebuie să aibă o legătură cu oamenii care fug din calea războiului, fie din pe relația Ucraina, fie chiar din Republica Moldova, prin zona de nord. Deci nu putem să trecem cu vederea această realitate care afectează în mod direct inclusiv aeroportul din Bacău. Și nu putem să ne facem că nu vedem, de pildă, relocarea unui număr important de operațiuni de la Chișinău în contextul conflictului militar despre care am vorbit, la aeroportul din Iași, ale cărui cifre, sigur că sunt în creștere accelerată. Dar nu putem să nu vedem această realitate și din diverse rațiuni pe care nu le mai comentez aici, tocmai pentru a nu aduce atingere evenimentului foarte plăcut și pragmatic realizat astăzi de conducerea Consiliului Județean și Aeroportului, să transformăm toată discuția asta ca și când o persoană sau două, trei persoane ar fi incriminabile pentru o situație care, repet, afectează aviația comercială peste tot în Europa și cu atât mai mult în România, în această parte de țară, care e în prima linie a efectelor războiului din țara vecină, din Ucraina. Nu-mi rămâne decât să urez mult succes conducerii aeroportului internațional Bacău, conducerii Consiliului Județean Bacău și domnului președinte Ivacea, care este un bun încasator, să știți, în materie de critici, dar e și un om care se înhamă cu succes la taskurile cele mai delicate și cele mai dificile, ajungând la obiectivul dorit în final. Și o să vedeți că acest proiect, Reconnect, de reașezare pe harta aeroportului din Bacău, acolo unde este locul, va fi încununat de succes, nu mă îndoiesc. Cu multă muncă, liniște și lăsând faptele să vorbească în locul altora care, după cum știm, s-au obișnuit să vorbească fără să realizeze mai nimic. Vă doresc mult succes și vă stau alături oricând. Mulțumim cu foarte. Tot ce ține de atribuțiile instituției preferite. Da. Da, având în vedere că pe 1 iunie inaugurăm primul zbor între Bacău și Roma Fiumicino, dacă există din partea presei, din partea turoperatorilor, agenților, spotterilor, dacă există dorința de a călători pe acel prim zbor, Aeroitalia va fi disponibilă să ofere biletele în mod gratuit, fără niciun fel de probleme. Asta... Da. Eu mulțumesc mult pentru faptul că ați ales să vă reconectați la Bacău. Eu sper să fie un prim pas. Vreau doar să conchid ceea ce spunea și colegul meu și domnul președinte Beznuc. Nu este un drum ușor, e adevărat, dar nu este imposibil și niciodată nu m-am dat în spate de la provocări.
ca atare, în ciuda faptului că acum două zile, într-o ședință de Consiliul Județean, se spunea că aeroportul din Bacău este un cartof fierbinte, eu vă garantez că nu este un cartof fierbinte, este o oportunitate pe care noi o să o folosim de așa natură, încât să dezvoltăm aeroportul din Bacău ca un pol de dezvoltare și pentru municipiul Bacău. Tocmai de asta eu am invitat la astăzi și pe domnul primar din Bacău, este astăzi doamna Negru din partea primăriei, pentru că domnul primar este plecat într-o delegație oficială, n-a putut să vină, dar vreau să vă spun că aeroportul din Bacău nu este doar pentru Consiliul Județean, nu este doar pentru oamenii de afaceri, nu este doar pentru cetățenii din Bacău, ci pentru toate autoritățile locale. Ca atare, dacă nu ne dăm mâna să facem de așa natură un front comun, în așa fel încât aeroportul din Bacău se dezvolte la adevărata lui capacitate, nu vom reuși. Dar am preluat acest standard pentru a reconecta aeroportul din Bacău, nu doar din punct de vedere al destinațiilor, ci și a dezvoltării din jurul aeroportului din Bacău, în așa fel încât pe lângă conectivitatea terestră de care vorbea domnul președinte, să fie și o zonă în care să se poată investi. Noi, acum un an de zile, un an și jumătate, am aprobat în cadrul Consiliului Județean un PUS plătit de Consiliul Județean, un PUS de dezvoltare, evident, a aeroportului din Bacău, pe care ușor, ușor, doar împreună cu primăria din Bacău, putem să-l implementăm. Singur, sub nicio formă, nu o să putem să o facem. O să facem doar bucăți. Cred că dezvoltarea aeroportului din Bacău, ținând cont de faptul că avem anumite aturi care, la un moment dat, păreau, să zic așa, ca o ghiulea de picior, pentru că se spunea, domnule, s-a investit 75 de milioane de euro tocmai ca să rămână o autogară sau să rămână oarecum jignitor la munca celor care s-a depus, munca celor care au și-au pus acolo sufletul în ceea ce au făcut și au reușit să aducă fonduri europene și au reușit să implementeze, o să vedeți că putem să-i dăm valoare fără să facem promisiuni, că nu sunt genul să fac promisiuni, vreau doar angajamente. Și e un angajament ca acest aeroport, ca ceea ce este în jurul aeroportului, să devină chiar o zonă de dezvoltare și în ciuda pieței extrem de nefavorabile, mă refer a aeronautice, civile, o să vedeți că o să reușim să reconectăm Bacău acolo unde trebuie. De asemenea, o să venim într-o manieră mult mai deschisă către dumneavoastră, nu către doar tur operator, ci și către cetățean. Din ce știu, site-ul aeroportului este în construcție, va deveni foarte, foarte flexibil, în așa fel încât orice reclamație, orice lucru care poate fi comentat acolo să fie primit de cei care lucrează la aeroport și în așa fel încât să se proceseze, să avem și răspunsurile dorite de dumneavoastră, în măsura posibilităților, evident. Nu vreau să prelungesc mai mult ceea ce am de spus. Dacă sunt întrebări din sală, o să vă rog să le adresați fără nicio problemă. În același timp, să știți că după ce deschidem ușile, avem și dincolo pregătit o gustare, un pahar de ceva, în așa fel încât să punem așa ca o piatră de temelie și nu doar din ceea ce vorbim, și din ceea ce facem. Mulțumesc. Întrebări? Dacă sunt, dumneavoastră. De ce nu Milan? Zona de Milan? Roma, nu Berlin, Milano sau Maltesa. Dar aici avem numai Roma pe turiști. Pleca la Ghero, la Palermo. De ce la business? Che è stato mai di Milano. Avevano molti uomini, sì, uomini di Bacò, che sono applicati alla Torino. Questo pare molto mai importante, credo. Aici avem mult funcție. Dacă vreți, vă răspund și eu, dar da, vă ascultești și să răspunde și mai a fost mult. Mă interesează de ce a plecat Puițerna de la Milan. Asta mă pare vreau. Puițerna zboară în continuare de Milan. Știu, mai una singură dată. E de la Malpensa, e nu de la Berlin.
cresc frecvențele acum. E malpensa. Da, da. Ok, nu ești așa plinul, cum plin. Asta. E un prim pas, nu putem să... Ce se întâmplă? Noi am trecut printr-o... Îmi cer scuze că intervin eu, dar primii care am resimțit șocul plecării Wizz Air l-am avut noi, Consiliul Județean. Ne-a anunțat cu o oră înainte că pleacă baza din Bacău, rămân doar două destinații. Vă dați seama că ca să poți să remontezi, să reconectezi, să aduci o altă companie, nu știu cât sunt dintre dumneavoastră cunoscători ai pieței, dar se pregătește cu un an de zile înainte sau cu cel puțin 5 luni de zile. Ori noi, ceea ce facem, noi am făcut acum prin președinte de a într-un termen relativ scurt, de o lună jumătate, când nu se mai fac programări, nu fiecare companie de zbor și-au făcut planurile, să ne introducă acolo undeva unde au liber. Noi sperăm că la anul să venim cu alte curse și să acoperim ceea ce ne-a dat și auditul, primele 10 destinații din Bacău. Trebuie să fim realiști, am spus-o realist, am spus-o pragmatic, în mod cert, în condițiile în care facem un prim pas, avem Roma cu 3 destinații și apoi mai avem încă 2 destinații, două, da? Acum, care se operează și Milano. Da, da. Și Milano. E doar un prim pas. Asta nu înseamnă că ne oprim aici, sub nicio formă. Ideea este că ne vom dezvolta. Asta e ideea. Ce și cum, în funcție de cum reușim noi să convingem operatorii să vină pe Bacău, cum reușim să convingem și Aeroitalia că suntem un aeroport care ajută companiile aeriene, și aici este meritul domnului președinte, care vine dintr-o companie aeriană și nu gândește ca un conducător de aeroport, ci ca un conducător de companie aeriană, care știe ce facilități ar trebui oferite în așa fel încât să dezvoltăm destinații noi. Nu aș vrea să spun mai multe din ce putem să facem sau ce ne dorim să facem sau ce vom face noi efectiv, pentru că toate la timpul lor, în momentul când se îndeplinește ceva, atunci vin să spun. Nu doar ce preconizăm și e posibil să nu iasă și atunci eu o să cad ca un om care nu spune adevărul, ca să nu zic altfel. Vă rog, domnul președinte, dacă puteți să... Pentru Milano Malpensa, într-adevăr, Wizz Air-ul și-a repoziționat de pe Bergamo pe Malpensa. Am avut discuția cu domnul Varade, CEO-ul și proprietarul, de fapt, coproprietarul Wizz Air, vineri, în cadrul evenimentului de la Cluj. Am reușit să-l conving, cred eu, că trebuie să regândească politica și abordarea față de Bacău, aeroportul Bacău. Mă refer la destinațiile care sunt operate și numărul de operări, dar este cert că pentru obiectivul pe termen scurt vorbim acum concret doar despre Londra-Luton, care trebuie să fie zilnică, conform planului pentru vară, și Milano-Malpensa, care să-l aducem la zboruri zilnice, dar e funcție de cererea efectivă care există pentru destinație. Adică nu e o decizie pe care o ia aeroportul să pună mai multe curse. E convingerea întregii comunități care produce traficul de pasageri, care îl generează. Și de aceea vreau să mulțumesc tur operatorilor și agențiilor de turism care au dat curs invitație de astăzi și sperăm să găsim un partener în voi toți, astfel încât să putem să propulsăm vânzările sau să creștem fluxul de pasageri la un nivel care să ne avantajeze pe noi toți. Noi, cei de la aeroport, mergem la companiile aeriene ca să le convingem că e cu potențial aeroportul și merită dezvoltarea în continuare și investirea pe destinații. Cei de la Aeroitalia au înțeles lucrul ăsta și au văzut potențialul, dar își fac temele pentru acasă foarte bine. Acum urmează să reușească ei ca să convingă inclusiv agențiile de turism că sunt în continuare și sunt de fapt o companie aeriană italiană serioasă. De aceea au fost prezentate cifrele privind evoluția companiei aeriene, iar în contextul ăsta
O să rog pe colegul de la Euroitalia să ne preconfirme disponibilitatea de a rezolva problemele tuturor celor pasagerilor care au fost afectați de întreruperea zborurilor Aeroitalia în decembrie și să vină dumnealui cu precizări în sensul ăsta ca să reconfirme seriozitatea intențiilor și cât de deschiși sunt pentru a avea o colaborare și o relație foarte bună cu agențiile de turism, dar și cu pasagerii. Pentru că, de ce spun lucrul ăsta? Agențiile de turism, atunci când vând biletul, întotdeauna sunt în fața pasagerului, sunt interfața numărul 1 și își asumă cumva și toate greutățile atunci când pasagerul e nemulțumit și spune că unde sunt zborurile mele sau cum ajung eu la destinație. Nimeni nu întreabă sau nu se descurcă că e operatorul Aeroitalia, Blue Air sau Wizz Air. Toți vin și se adresează la dumneavoastră direct. O să rog în sensul ăsta pe colegul de la Euroitalia să vă să spună două, trei cuvinte despre acest proces de atenuare a impactului și revenirea pe un făgaș normal care e specific pentru un operator serios. În mod absolut o să-mi iau angajament, o să mă ocup personal de aceste situații care n-ar trebui să mai fie multe în piață, pentru că efectiv, am luat legătura deja cu toate agențiile de turism din catchment area al Bacăului. Domnul președinte m-a ajutat cu baza de date și sunt deja în contact cu agențiile. Mi s-au întors foarte puține cazuri neînchise din experiența precedentă pe care am avut-o chiar pe Bergamo, Bergamo-Bacău. Era într-adevăr, este o destinație cu mare potențial și Bergamo. Pentru noi a fost o provocare, a fost o coincidență cu faptul, cu momentul în care am schimbat sistemul de rezervări și n-am mai fost conectați la celelalte sisteme de rezervări, la GDS, la agențiile care vând online și atunci, unu, vânzările au fost mici. Doi, Aeroitalia a intrat într-un proces de conectare a insulelor italiene cu continentul, sponsorizat și de Comunitatea Europeană și de statul italian, și atunci a trebuit făcută o alegere și s-a scos ruta respectivă. Astăzi vindem cu instrumente diferite și complete, ceea ce ne permite să ajungem foarte mult la pasageri și la agențiile de turism. Și datele pe care le avem astăzi de vânzări pe destinația Roma ne confirmă că alegerea a fost cea bună și că datele pe care aeroportul Bacău le are în privința traficului către Roma sunt cele corecte. Sperăm să creștem. Trebuie să facem primul pas. Eu o iau ca primul pas. Nici nu vreau să mă mai gândesc de asta. Vreau să închidem toate cazurile încă deschise pe anularea zborurilor către Bergamo și să începem de la zero, cum ar veni, cu zborurile către Roma, să demonstrăm că operăm cu seriozitate și sper că într-o zi să putem crește la Bacău cu alte destinații. O întrebare. De ce prima dată zborul a fost de la Bergamo? Pentru că baza noastră principală este la Bergamo. A fost. De ce acum a confirmat? Pentru că pe măsură ce Aeroitalia a făcut contracte cu regiunea Sardinia pentru conectarea insulei cu continentul, avioanele au fost montate de la Bergamo, la Olbia și la Alghero. Iar de la 1 iunie, un alt avion va fi la Palermo, astfel încât să conecteze Roma cu Palermo de 3 ori pe zi. Ceea ce nouă ne permite să facem zborul de conexiune. Biletul făcut. Și nu a fost reimbursat. Nu a fost reimbursat. După cum am spus, eu sunt aici astăzi, okay. O să vă dau contactele mele și o să ne ocupăm. Facem în felul următor, ca să puteți să stăm noi la masă și dumneavoastră în partea cealaltă, vă invit în sală și atunci puteți să vă dați bilete. Da, vă rog, cine mai are întrebări? Vă rog. Dacă un număr de telefon de contact, pentru că am avut o problemă legată de treaba asta, n-am găsit nicăieri așa ceva. Știu, suntem la curent? Nu există un număr de telefon.
În momentul de față asistăm pasagerii și agențiile de turism doar prin e-mail sau prin chatul care este prezent pe site-ul Aeroitalia. Este o secțiune de chat și un formular de contact prin care se poate lua legătura. În momentul de față, da, există un număr de telefon dedicat operațiunilor din Italia pentru continuitatea teritorială și urmează să avem în următoarele săptămâni și un număr de telefon pentru celelalte zboruri. Ca operator veți avea contactele mele directe, telefon, WhatsApp, orice mail și ne putem auzi pentru orice problemă aveți sau necesitate. Da. Mai sunt întrebări? Da. Adresa, am înțeles, dacă să vă schimbat adresele, haideți dincolo. Mulțumesc. Vă mulțumesc încă o dată pentru disponibilitatea noastră.